Salutare tuturor, numele meu este Eric și bine v-am găsit la un nou episod după acest canal. Scuzați-mă că nu am mai postat de mult, doar că mi s-a stricat laptopul și n-am mai putut posta. Dar vom reveni în forță. De data asta suntem alături de David. Salut! Și astăzi ne vom juca Among Us, cum v-am mai spus odată, mă rog. Haide să intrăm aici. Mamă, full. Bagă codul YQM. Da, YQM. Suntem 10 din 10, firar. Stați puțin că o să pun puțină pauză. Bun, fraților, am intrat în sfârșit. Bă, mi-a furat culoarea ăsta. Dragi și noi în sfârșit după 1001 de ani. Mamă. Eu sunt roșu. Eu sunt ăsta în galben. Pentru că ăsta Viola, cel mai ciudat, mă rog, Viola, mi-a furat culoarea. Haide-mă odată, start. Start în comentarii. Zice start în comentarii ca să dea. Și haide cu startul ăla. Gata, fraților, a dat în sfârșit după 1000 de ani start. Bă, da. Pic și eu nici măcar o dată am task aici. What? Bă, dar cum s-a terminat așa de repede? Mă jur, m-am stat că am reclam. Gata, fraților, am dat și suntem aici Naruto. Bye, da, play again. Gata. Stai, uite, ești bine. Gata. Închideți. Forță. Am dat. Forță. Gata. Forță. Și să vedem cine e impostorul. Hai, mă. Și tu ești. Din nou. Nu sunt. Deci dacă ești, vin peste tine în casă. FBI, open up. Aici stăm și o oră și nu facem nimica. Forță, una a dat la O2 pentru oxigen. Aici niște decorațiuni foarte frumoase pentru Halloween. Numai un artist le poate face. Bă, mă, exact ce a spus că tu ești, bă, da, frate, pe mine nu mă dă niciodată. Bun, dăm aici start cu 4B, să vedem cine e impostorul. Tu glumești cu mine că nu mă dă deloc impostor? Hai că vine spre tine să mă omor. Bă, nu te omor, cred că tu mă omori. Bă, lasă-mă. Bă, eu nu sunt impostor, acum nu știu ce știți despre mine. Corp mort. Bă, e verde. Da, cred că e verde. Cred că e verde. Eu făceam oxigenul de... Da, știu, te-am văzut verde, că bă, tu nu aveai cum să-l omori, la era exact după partea cealaltă în storage, frate. Bine. Bă, te-am votat verde. Bă, te bat. Deci dacă nu e el, dar n-are. Dacă ești tu. Bine, mă. Hai. Bă, eu n-aveam cum, că eu am găsit corpul, pur și simplu mă plimbam că aveam un task. Da, deci am câștigat toate meciurile până acum. Da, știu. Bine că ai avut noroc, bă, că te-a dat impostor atunci, frate. Dă-i gata de start. Start. Cine e impostorul? Cine e impostorul? Gata, stream. Hai. Bă, acum sunt 3. Bă, da, nu merge. Gata. 2, 1 și... Hai, bă. Bă, s-a blocat. S-a blocat. Gata. Ești? Nu. Bă, dar de ce nu mă mai dă impostor?
Și nu te minte, eu chiar nu sunt. Nu, e ăsta verde. Mamă, de ce nu urmăresc? E ăla verde. Albastru. Eu ți-am spus că nu sunt, bă, dar Hey nașpa everyone, it's rău. Anna here, and today I'm with my dog. Doar noi. Bă, frate, bă, scuzați-mă că mi apare reclame, doar că efectiv nu am ce să fac cu ele decât să le dau închideți. Bă, fraților, uitați-vă și voi ce am făcut efectiv pe ecran, bă. Ia stați, mai fac. Gata. Mamă. Și bun am început. Și cine e impostorul? What? Și cine e impostorul? Tu cu eu. Crewmate. Nu e? Nu, crewmate. Bă, nu mai sunt de... Bă, tu ai fost primele 3 meciuri, eu nu am fost deloc. Deci nu te mai plânge. Eu nu am fost deloc. Și vine să plâng. Hai că da. Hai să stăm una. Bravo. Cel mai șmecher videoclip. Bă, tot tu erai. Mam. Chem băieți să te tai. Și cine e impostorul? Noi doi. Eu nu sunt. E doar Bă, hai să dăm lift. Că vreau să mai pic și eu măcar o dată pe impostor. Eu dau lift. Te-am prins. Până am intrat. Da, mă, la final nu se pune. Ia. Bă, de ce nu mă dă? Bun, am mai jucat un meci. Hai să vedem și... Bă, da... Nu. Haide... Nu sunt. Mă uitați-vă cât am filmat. Ia unde am task. Am la navigation. Am un gaz. Geri, votați cu el. Așa. Nu sunt eu că i-am dat. Votați toți pe Naruto, toți pe Naruto. Toți pe Naruto, bă, hai că ping. Pink. Nu, tu ești. Pink. Bă, nu sunt eu. E roz, bă. Bă, e roz. Nu fi. Ești, am văzut că galben am omorât. Bă, e roz. Bine! Bine, bă! Și să mai fac un kill și câștig. Bine, bă! Aha! Țeapă! Haide. Să văd că eu... Mă duc după ăștia, mă jur. Unde mai am task-uri? Am la electrical, bine, dar nu mă interesează. Bă, ce n-ai bă, ăștia fug de mine. Hai că vii să încurajezi, unde ești? 10, 9, 11. Bine, bă! Easy! Cam atât cu acest episod, sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați de un like, share și subscribe. Eu am fost Eric, alături de David. Pa, pa!